Bună ziua, dragi prieteni! Am revenit cu continuarea la suporturile de bazine de irigat. Am terminat suportul la 1. Acum îl continuăm pe al doilea. O fac o mică prezentare cum l-am confecționat eu. Deci, el e pus în un vinclu. Am niște magnezi la 90 de grade, după cum vedeți. Este pus în vinclu și m-am mai și verificat cu alt vinclu pe exterior. După cum vedeți, e măsurat. Eu normal măsor și diagonala, am măsurat deja diagonala, mi este și diagonalele sunt egale. Și acum o să încep cu al doilea suport de bazin, pentru că am două bazine de apă. O să-l sudez pe ăsta și după aceea să fac picioarele și gropile unde o să le poziționez și o să torn și placă de ciment. Rămâneți cu noi și o să vedeți. O să dăm filmarea pe repede înainte, pentru că ne ia prea mult timp și să vedeți tot procedeul. Rămâneți cu noi. Cam așa au ieșit amândouă suporturi. După cum vedeți, sunt la fel. Deci pe partea asta, în jur. Au ieșit la fel. Uitați, la față. Acum o să urmeze să-i pun picioare. O să urmează să pun picioare și să îl mai întăresc și o să mă duc la loc să fac gropile și niște rădăcini, să-l împănez în niște pietre și cred că mâine o să torn cimentul, dar o să dau tot pe repede înainte să vedeți tot procesul. Rămâneți cu noi!
și dragi prieteni, ăstea sunt amândouă suporturi. Acum trebuie să mai pun niște orizontale ca să-l mai întăresc puțin, că se mișcă picioarele. Și la ăla stă pe pământ, e puțin câș, dar pe mine nu mă interesează partea de jos, că partea de jos o să intre în pământ. Și după aia torn și placă. O să pun niște orizontale și după aia o să sudez și niște rădăcini ca să prindă în ciment și rămâneți cu noi ca să vedeți pe mai departe. O să dăm pe repede înainte. Ăsta e puțin, dar îl aducem noi la drept pentru că el stă pe pământ acum și de asta o să-l vedeți la loc acolo. O să-l pun la boloboc. Partea de sus mă interesează, picioarele cât de cât sunt puse în boloboc. Acum când pun orizontalele pot să le mai trag puțin. Cam așa a ieșit. Rămâneți cu noi. Dăm pe repede înainte.
Cam asta a fost pentru ziua de astăzi, dragi prieteni. Cam așa au ieșit. Sunt foarte mulțumit de cum au ieșit suporturile. Aceasta este carcasa pentru bazine care sunt mai în fund acolo, care o să vină pe partea de sus. Mâine o să le bag în pământ, o să vină cam 30-40 în pământ cu niște rădăcini și plus placa turnat deasupra după aia. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să ne dați și nouă un subscribe, un comentariu, un like sau o distribuire. Încă n-am terminat, ăsta e doar începutul, mai avem mult de muncă, după cum se vede. Și multă sănătate la toată lumea și rămâneți cu bine, o seară bună. Ne vedem cu următorul video, mâine. La revedere! La revedere!